Carol. M-am dus în casa unui meșter vestit la Marele Olar. Când am intrat, lucra pe roată. Avea un sfânt și mare dar. Avea un vas pe roata vieții ce îl învârtea mereu de zor și îl prelucra cu mare grijă și îl pregătea pentru cuptor. Când vasul însă a fost gata, nu știu cum de s-a întâmplat, dar deodată vasul acela s-a îndoit și s-a stricat. Atunci, olarul, mare meșter, l-a strâns în pumnul lui îndată și cu o grație măiastră, cu dragoste l-a pus pe roată. L-a pus din nou să-l învârtească, că celutul nu s-a împotrivit și a făcut un vas de cinste, frumos, cum nu s-a pomenit. Atunci, cuvântul prorociei, rostit de însuși Dumnezeu, m-a învățat secretul gliei, cum suntem noi. Și tu și eu. Domnul mi-a zis, ca și olarul ce a lucrat pe roată vasul, așa voi face cu Israel prin greu să-și întărească pasul. Eu voi veghea să aducă roadă, belșug de binecuvântări. Ei vor fi capi, nu vor fi coadă, vor fi stăpâni în multe țări. Așa vorbește Domnul Mare, întoarceți-vă de la rău, iar fapta voastră în umblare să fie sfântă cum sunt eu. Așa i-a spus în vremea veche lui Ieremia Dumnezeu, când el stătea în nopți de veche, vorbind poporului evreu. Noi suntem lutul, el olarul, lucrând mereu la viața noastră, cu dragostea din piept ca jarul, să fim o operă maiastră. În mâna lui suntem ca lutul, stricându-i planul uneori, dar el prin har a tot știutul, aducea Duhului fior. Să lăsăm să prelucreze viața noastră prin cuvânt. El poate ca să privegheze, iar roata-i viața pe pământ. Când roata vieții se învârtește și când te poartă prin dureri, doar mâna lui te ocrotește, te mângâie să nu disperi. Când el te apasă câteodată să modeleze viața ta, când te așează iar pe roată, nu te întrista, nu dispera. El vrea să fii un vas destoinic, folositor pentru lucrare, în chipul minunat și tainic după o sfântă prelucrare. Rămâi în mâna lui cea bună, supus și blând când el lucrează, în zori și nopțile cu lună, asupra ta mereu veghează. El te-a făcut un vas prin Duhul, o cinste mare lui Olar. Tu vei străbate întreg văzduhul când Domnul se va întoarce iar. El a învârtit pe roata vieții martiri, profeți și ucenici și scribii vremilor poeții, deci planul lui să nu îl strici. Amin. Domnul să ne binecuvinteze pe toți.